cea mai sublimă. Apicerasi papevya sarvebhyo bhavattamaha sarvam jnana plavnaiva virginam shantrishti. Chiar dacă tu ești considerat a fi cel mai păcătos de toți păcătoșii, că tu ești situat în barca a cunoașterii transcendentale, tu vei fi capabil să traversezi oceanul mizerilor. So elsewhere in the Gita, at the end, just near the end of the 7th chapter, the Lord says, Yesham tvantagatam papam jananam punya karmanam. Here he is giving us Domnul spune la sfârșitul capitolului 7, here he is telling us what are the qualifications for liberation from this material world. care sunt calificările de a fi eliberat de această lume materială. That yesham tvantagatam papam, all sins must be eradicated. Toate păcatele vor fi eradicate. No more misdeeds. Nu vor mai fi fapte rele. And instead of that, jananam punya karmanam. Only punya karma or only pure activities. Și vor rămâne doar punya karma sau activitățile pure. Then, what is the result? Te dvaiva moha nirmukta. Then one will become free from the illusion of this material world. Și apoi o persoană va deveni eliberată de iluziile acestei lumi materiale. So, it is to be understood that if you are in this world and if you have a material body, Trebuie înțeles că dacă ești în această lume și ai un corp material, then you must be what is called a papi, a sinful person. atunci ești un papi, adică un păcătos. We always like to think of ourselves as being very righteous, very decent. Nu ne place să avem o părere despre noi că suntem foarte corecți și decenți. And often we look at others and think, they're not as good as me. Și când te uiți la altul, te gândești pe ei, nu-i la fel de bun ca și mine. You see, in this way, we become proud of ourselves. Și în felul acesta devenim mândri de noi înșine. But I was just reading today, Prabhupada was stating that even Lord Brahma, who is the #1 jiva in the whole universe, Dar am citit astăzi că chiar și domnul Brahma, care e numărul 1 jiva din întreg universul, if anybody has the right to think he's better than everyone else, it is Brahma. dacă cineva are dreptul să gândească că e mai bun decât oricare dintre ceilalți, acela este Brahma. But he also has a material body. Dar el de asemenea are un corp material. And Prabhupada was commenting, therefore it is understood that he has also committed misdeeds. Dar el are de asemenea un corp material și Prabhupada comentează, asta înseamnă că de asemenea l-a făcut fapte rele. Because this is how we get a material body. Pentru că așa am dobândit un corp material. So then, sin is the great enemy of our spiritual identity. Prin urmare, păcatul este cel mai mare inamic al identității noastre spirituale. Sin or lust, kama, papa or kama. Păcatul sau papa sau pofta trupească, kama. Krishna says that about kama, about lust, in the 3rd chapter of the Gita. Krishna vorbește despre kama, poftă trupească, în capitolul 3 din Gita. That it is the all-devouring, sinful enemy of the world. Este atot devoratorul inamic păcătos al lumii. Yes. So, therefore, this enemy, lust or sin, we should attempt, at least make the attempt to defeat. Și noi trebuie să facem cel puțin să încercăm să înfingem acest inamic care este păcatul, pofta trupească. That is our mission in this human form of life. Asta este misiunea în forma noastră umană de viață. But someone can say, how can I defeat sin
when I am so sinful? Și eu pot să spună, cum să înving eu păcatul când sunt atât de păcătos? How would it be possible? Cum va fi posibil? Because I feel that sin and lust, it is pervading my senses, my mind, my intelligence. Pentru că simt că păcatul și pofta trupească împătrund corpul, împătrund mintea, împătrund simțurile, împătrund inteligența. And I sometimes, yes, I try to control myself, I try to defeat this enemy, but it's impossible. Și uneori încerc să mă controlez, să înving acest dușman, dar e imposibil. My nature is to be sinful. Natura mea e să fiu păcătos. So, for those coming from Western countries, Pentru cei care provin din țările apusene, then if you happen to go to India and visit certain holy places, dacă s-a întâmplat să mergeți până în India să vizitați locurile sfinte, notably Jagannath Puri, în mod specific mă refer la Jagannath Puri, then you are very likely to meet some Brahmins from Jagannath Puri. Atunci e foarte probabil să întâlniți brahmani din Jagannath Puri who will reject you, care vă vor respinge, who will say, oh, you are, they say, Videshi. You are coming from outside, you're not Indian, you're not Hindu. Și care îți vor spune că ești un videshi, vei din afara Indiei, nu ești indian. You are mlecha, Ești un untouchable. mlecea, ești de neatins. This is the opinion, not everywhere in India, not in many temples, no problem. But Jagannath Puri, which is so important, Jagannath Mandir, so important to our Chaitanya Vaishnava Sampradaya, there the local pandas, Brahmins, if they see your white skin, they'll close the door. Get out. You are sinful. You cannot come in here. Nu peste tot în India, dar în Jagannath Puri în special, pentru că acolo este foarte important pentru noi în mișcarea Domnului Chaitanya Mahaprabhu, acolo pandiții brahmani îți vor închide ușa nas dacă ai piele albă. So, in one sense, they are right. Într-o privință ei au dreptate. Because, of course, that sense is only material. But still, you see, we are in this material world. We have this material body. Bineînțeles că, dintr-un punct de vedere, acest lucru este material, dar fiind în lumea materială, avem corp material. And that's only because we are sinful. Și asta înseamnă că suntem păcătoși. And if one is born in the Mlechadesh, in the land of meat eaters, that means you're very sinful. Și dacă te-ai născut într-un pământ din acesta de Mlechadesh, adică de mâncători de carne, înseamnă că ești foarte păcătos. So, if someone is feeling himself, I'm so sinful, this is my nature, I cannot control this. Dacă cineva gândește că sunt foarte păcătos, asta e natura mea, nu pot controla, then these Brahmins in Jagannath Puri, they will agree. That's true. Atunci brahmanii ăștia din Jagannath Puri vor fi de acord, să spune, da, e adevărat. Therefore, get out. Pleacă de aici. Go back to where you come from. Du-te de unde vii tu, Eat your dog food. mănâncă mâncarea ta de câine And don't bother us here. și nu-i mai deranja aici. Don't bring your impurities here. Nu-ți adui impuritățile aici. Actually, this is not Brahmana. Dar cu adevărat, acesta nu e un brahman care This is face așa. the opposite of Brahmana. Prabhupada said Brahmana means broad-minded. E opusul unui brahman. Brahman înseamnă cel care are mintea deschisă. It's a very interesting analysis of the Sanskrit language. E o analiză interesantă a limbii sanscrite. That the root of the word Brahman is Brihi, which means to expand. Cuvântul rădăcina a lui Brahman înseamnă brihi, care înseamnă a expanda. So, a Brahmana, a real Brahmana, he is broad-minded. Un adevărat brahmana este cu mintea largă, deschisă. His, like Krishna says in Gita, Pandita
Samadarshana. A real pandit sees everyone as the same. Samadarshana. He sees everyone as soul. Un adevărat pandit, Samadarshana, vede pe fiecare ca fiind suflet. And his interest is to help everyone in whatever their position may be. Și interesul său este să ajute pe fiecare, în oricare poziție ar fi el, to come to the Brahman or spiritual platform. ca să ajungă pe platforma Brahman sau spirituală. So these so-called Brahmanas who say, yes, you are sinful, get out. They're the opposite. They're kripana. They're not Brahmana. Kripana means miser. Cei care au această atitudine în care te resping, ei nu sunt Brahmana, sunt kripana, care înseamnă niște zgârciți. Very narrow-minded. Niște persoane cu o minte foarte îngustă. And only seeing the body. Și ei nu văd doar corpul, nu văd decât corpul. And the amusingly ironic fact is that if you stay around Jagannath Puri and watch these Brahmins, și în mod ironic, dacă stai în Jagannath Puri și te uiți la acești brahmani, you will see that for all their criticism of Western people and their habits, și poți vedea că în toată critica asta lor a pusului și a relelor lor obiceiuri, these Brahmins, so-called, are also eating fish, acești brahmani, așa numiți brahmani, mănâncă de asemenea pește, playing cards, joacă cărți, smoking, fumează, chewing pan, you know, chewing, kind of like chewing tobacco. mestecă tutun. And who knows what else. Cine mai știe ce mai fac? So, they too are subject to this pop, this sinfulness. Ei de asemenea sunt afectați și sunt înclinați pe păcat, pe Yes. pap. So there's that expression, I don't know if you have something like this in Romanian, but there's an expression in English. E o zicală în engleză. The pot calling the kettle black. You know, there's these two, a pot and a kettle, you know, on the stove. E o oală care Kettle is another kind of pot. Cratiță. Yeah. O oală și cu o cratiță care stau pe sobă. And they're both on the stove, and from the fire they both then turn black. Din cauza focului, ambele se negresc. But one is pointing at the other, oh, you're black. Dar una se uită la cealaltă și zice, tu ești neagră. You see, so this is our situation. We're all in this material world together. Asta e situația noastră când noi toți suntem la oaltă în lumea materială. Because of sinfulness. Din cauza păcatelor. And someone may have the designation Brahmin and someone may have the designation Lecha. Unii pot să aibă desemnarea de a fi brahmani, alții au desemnarea de a fi mlecea, But we all have one thing in common, dar toți au un singur lucru în comun. and that's pop. Și asta înseamnă fapt, înseamnă păcatul. So, and it is this sin that is keeping us in birth and death. Și acest păcat ne ține pe noi în acest lanț al nașterii și al morții. So that in one lifetime I may be a Brahmin, Într-o viață aș putea fi un brahman, in my next lifetime I may be a dog. în următoarea viață aș putea fi un câine. In Ramayana, there is a nice story În Ramayana e o frumoasă poveste. of that every day Lord Ram, when this was after he had defeated Ravan and he was ruling in Ayodhya very happily. Asta s-a întâmplat după ce domnul Ramachandra l-a învins pe Ravana și trăia fericit în Ayodhya. And so every day he would hold court. Anyone could come before him and present their case directly to the king. Și era obiceiul că el stătea în sala tronului și fiecare putea să vină în fața sa și să-și prezinte problemele. So one day a dog came. Și într-o zi a venit un câine. And this dog, of course everyone was astonished, what is this dog doing here? Bineînțeles că toți erau uimiți, ce caută câinele ăsta aici? But the dog, he had some case to put before the king. Dar câinele avea o anumită problemă care să o ridice în fața regelui. And Lord Ramchandra, all merciful, he said, bring him before me, let's hear him. Domnul Ramachandra, milos fiind, i-a spus să vină câinele aici, să vorbească.
And the dog had a complaint to make against the Brahmin. Și câinele avea o plângere împotriva unui brahman de făcut. That this arrogant Brahmin was beating me on the road. Că un arogant brahman m-a bătut pe drum. So he's supposed to be peaceful, he's supposed to be non-violent. El ar trebui să fie pașnic, non-violent. But he was mistreating me. Dar el m-a tratat greșit. So then Lord Ram, he said, all right, bring that Brahmin here. Și domnul Ram a spus, în regulă, aduceți-l pe brahman în fața mea. So the Brahmin, he came, conducted by Lord Ramchandra's soldiers, and he was outraged. What is this? Brahmanul a fost luat de soldații domnului și a dus în fața regelui, în fața curții. And Lord Ramchandra told him, my dear Vipra, you are accused by this dog of violence against him. Și domnul Ramachandra a spus, dragul meu Vipra, ești acuzat de acest câine că ai comis violență împotriva lui. And the Brahmin said, he's just a dog. Brahmanul a spus, e doar un câine. I was walking on the path. Eu mergeam pe cale. And it had rained. Și a plouat. So there were puddles in the road. Erau puddles of water. Bălți de apă pe drum. And at one place there were two puddles in the road and only a very narrow piece of roadway between them. Și la un dat era un drum foarte îngust printre apă pe care am putut să merg. And there the dog was sleeping. Și acolo dormea câine. So what was I to do? Walk through the muddy water? Și ce era să fac? Să intru în noroi? I picked up a stick and gave him a hit. I-am luat un băț și l-am lovit. And he ran off, howling. A plecat schelălăind. Then I could walk very nicely on the dry road. Și apoi am putut să merg frumos pe drum uscat. And the dog replied, you see, he's so proud. Câinele a răspuns, vedeți, atâta de mândru. He's a Brahmin, he lives in a nice house. El e un brahman, trăiește într-o casă frumoasă. I'm a street dog. The street is my home. Eu nu sunt un câine de stradă, strada e casa mea. Don't I have a right to sleep in at least some dry place in the street? Nici măcar atâta n-am dreptul să dorm într-un loc uscat pe stradă? Couldn't he show that much little respect? Nici măcar atâta respect pentru mine n-a putut să arate? So Lord Ram, he heard both sides. Domnul Rama a ascultat pe ambele părți. And he decided in favor of the dog. Și a decis în favoarea câinelui. He said, yeah, I feel sympathy for you. Și a spus, da, simt simpatie pentru tine. This Brahmin, I think, was being too unkind. Și consider că acest brahman a fost nerespectos. So, my dear dog, how should we, what measures should we take? Și dragul meu câine, ce măsuri să luăm noi acum? What is your idea of a just solution? Care e ideea ta pentru o soluție dreaptă? And the dog said, you kindly appoint this Brahmin by your royal decree. You appoint him, you make him in charge, put him in charge, make him the head priest of the biggest temple. He mentioned the name of one temple, I can't remember the name, but it was the biggest temple in the whole of Ayodhya. Să numești pe acest brahman preotul șef al templului din Ayodhya. So everyone was astonished. What? We thought you wanted to punish this. Toți au fost uimiți, au spus, am crezut că vrei să-l pedepsești pe acest But brahman. you're asking to promote him Și acum noi îl promovăm, îl avansăm acum. to be the head priest, the head purohit in the temple. Să fie preotul șef, purohitul șef în acest templu. So, dear dog, what are you trying to do here? Ce faci, dragule câine, aici? And then the dog said, in my last life, I was the head priest of the temple. Câinele spune, viața mea trecută, eu am fost preotul șef al acestui templu. And I, in this life, became a dog because, although I was in such a sensitive position, serving the deity, all these things, but I was also sinful, secretly.
Dar, deși am fost preot și am avut așa poziție elevată și am servit zeitățile, eu în secret am fost păcătos. And so the reaction for my sins from such a exalted position was that I had to become dog. Și reacția pentru faptele mele păcătoase a fost că a trebuit să ajung câine în viața. So look at this fellow. Așa că uite-te la individul ăsta. He has so much anger inside of him. Are atâtea multă mânie în el. And what is anger? It is just a transformation of lust. Și ce este mânia decât transformarea poftei trupești? So if he's put in that position, dacă el va fi pus în acea poziție, he will also get something in his next life. și el de asemenea va dobândi ceva în viața lui următoare. That will be his just Asta va fi punishment. adevărata lui, dreapta lui pedeapsă. My dear King Ramchandra, let him punish himself by his own sinful activities. Dragul meu rege Ramachandra, lasă să se pedepsească el însuși prin propriile lui activități păcătoase. So everyone was astonished hearing this dog speak so wisely. Toți au fost foarte uimiți auzindu-l pe câinele ăsta vorbind atât de înțelept. So that is a fact. That is the way things are in this material world. Deci este un fapt, așa merg lucrurile în lumea materială. One day we are in very big position, people are thinking, oh, you are so advanced and so pure. Și într-o zi suntem într-o poziție atât de avansată, oamenii cred, o, tu ești atât de avansat, atât de pur. But in just a flash of time, we may be a dog sleeping in the road. Dar într-o clipită putem să ajungem un câine care doarme pe stradă. So this is what we all have in common, you see. Asta e tot, toți avem asta în comun. This sinfulness, this lustfulness, Această păcătoșenie, această poftă causing us all so much trouble, life after life. ne cauzează atât de mult necazul viață după viață. So how to become free from it? Dar cum să ne eliberăm de asta? Especially if we find ourselves born in some sinful, low situation. În special dacă ne găsim născuți într-așa o situație căzută. Among meat eaters, Printre mâncătorii de carne. Where there is no sense of purification, Unde nu există niciun simț al purificării, where there's no sense of sense control, unde nu este niciun simț al controlului, elevation of consciousness, elevarea de conștiință, where everything is focused simply on the gratification of the senses. totul este focalizat pe gratificarea simțului. So, if we're, even we're trying to be devotees, but this is the water in which we have to swim. Chiar dacă încercăm să devenim devoți, asta e apa în care trebuie să notăm. In this aquarium called Timisoara. În acest acvariu care se numește Timișoara. So what can we do? Ce putem face? Well, Krishna, Lord Krishna, by his infinite mercy, is giving us the answer in this verse we've read this evening. Domnul Krishna, prin infinita sa milă, ne dă răspuns în versetul care l-am citit astăzi. Apichet asi papevya, savevya papa kritama. You may be known as the most sinful of all sinners. Tu ai putea fi considerat cel mai păcătos dintre toți păcătoși. But sarva jnana plavanaiva brijinam shantarishasi. If you are situated in the boat of this transcendental knowledge which I teach in the Bhagavad Gita, then you will be able to cross over the ocean of misery. Dacă tu vei fi situat în această embarcațiune a cunoașterii transcendentale pe care eu o învăț aici în Bhagavad Gita, tu vei fi capabil să traversezi oceanul mizeriei. You will be able to go back home, back to God. Vei fi capabil să te întorci acasă înapoi la divinitate. Or as I was just reading today in this one of my favorite books by Srila Prabhupada called Renunciation Through Wisdom. Una din cărțile mele favorite al Srila Prabhupada, Renunțarea prin înțelepciune, which contains essays that he wrote
long before he came to the West. Unde conține eseuri scrise cu mult timp înainte de a ajunge în Apus, which were published in a Bengali newspaper called the Amrita Bazar Patrika. care au fost publicate în Amrita Bazar Patrika, o revistă în Bengali, In 1940s and 1950s. în anii 40-50. So these essays are just so powerful, Eseurile sunt foarte, foarte puternice. and Prabhupada is elaborating so wonderfully on Krishna's message in Bhagavad Gita. Și Prabhupada elaborează foarte, foarte puternic asupra mesajului lui Krishna din Bhagavad Gita. So in the first section of this book, the first section of the book is about the demoniac mentality. Prima parte a acestei cărți este despre mentalitatea demonică. And he's writing, just as we've been saying, everyone is sinful. So he's stating very clearly that everyone is sharing in this demoniac mentality, more or less. Și Prabhupada arată, toată lumea e păcătoasă, toată lumea împărtășește mentalitatea demonică mai mult sau mai puțin. And he states that there is only one way to get free of this demoniac mentality. Și el spune că este doar un singur mod de a te elibera de această mentalitate demonică. In this one way there are two aspects. În această singură cale sunt două aspecte. So the first is we have to learn the scriptural injunctions. Primul este că trebuie să învățăm prescripțiile din Scriptură. We have to learn the definition of human life and human activity Trebuie să învățăm definiția vieții umane și activității umane that is given in the revealed scriptures. care este dată în Scripturile revelate. And then secondly, the second aspect of this Și al doilea aspect is that we have to put this knowledge into practice. este că trebuie să punem cunoașterea în practică. So learn and then act. A învăța și apoi acționăm. That is complete knowledge. Asta e completa cunoaștere. So this is the meaning. Sarvam jnana plavanaiva vrijinam shantarishisi. If you can become situated in that boat of knowledge, so that means two things: to learn what the Shastras are teaching us, and then to enact what you have learned. Asta este semnificația părții a doua versetului care l-am citit. A învăța și ceea ce spune Shastra și a doua a aplica în practică. Then vrijinam shantarishisi. Then you can cross over the ocean of birth and death. Atunci vei putea să traversezi oceanul nașterii și al morții. So often we find that of these two, learning and then enacting, the first one is easier. Primul aspect, a învăța, e ușor, e mai ușor. We can come to class, Putem veni la școală, la clasă, we can read putem Bhagavad citi Gita. Bhagavad Gita and we can learn very rapidly what is to be done and what is not to be done. putem învăța foarte rapid ce trebuie făcut și ce nu trebuie făcut. So if that's all there was to it, then we'd all be pure devotees, wouldn't we? Dacă numai asta ar fi de făcut, toți am fi devoți puri, nu-i așa? Because we all know. Pentru că noi toți știm. But we have difficulty to enact this knowledge. Dar avem dificultăți în a aplica această cunoaștere. So now we should look carefully at this problem. Trebuie să privim cu atenție această problemă. So this is concerning the buddhi and the manas, the intelligence and the mind. Aceasta privește buddhi și manas, inteligența și mintea. And then there's the indriya, the senses too. Și apoi sunt și indria, simțurile de asemenea. So learning, when we're hearing Bhagavad Gita as it is, Atunci când auzim Bhagavad Gita așa cum este ea, hearing and reading, când auzim sau citim, then this is making an impression in the buddhi, in the intellect. aceasta creează o amprentă, o impresie în buddhi, în intelect. So if one is reasonably serious about learning Bhagavad Gita, Dacă o persoană e cu adevărat serioasă în a învăța Bhagavad Gita,
then the intelligence will not fail to be impressed by this knowledge. Atunci inteligența nu va eșua să fie impresionată de această cunoaștere. The intelligence will very quickly come to the conclusion that there's no argument against this. Inteligența cu rapiditate ajunge la concluzia că nu există contraargumente împotriva acestei cunoașteri. At least no intelligent argument. Cel puțin niciun argument inteligent. Sometimes we've seen, not recently, but in coming here, in years past, then when we used to have big gatherings, then there would be some people in the back who in the questions they would raise their objections. S-a întâmplat mai de mult când era o adunare mare la noi, venea multă lume, prin spate erau unii care obiectau asupra Bhagavad Gitei. And very often when they're speaking, their objection, their challenge, first in Romanian, and then it should be so even while they're speaking still in Romanian language, I would see others start to laugh and shake their heads. Because everyone could see, what he's saying is stupid. Și deși vorbea românește, n-am înțeles, dar ceilalți râdeau în semn că ceea ce vorbea el era o prostie. So, yeah, people who simply want to remain sinful, oamenii pur și simplu care doresc să rămână păcătoși, who feel the challenge of this pure knowledge to their way of life, care simt o amenințare a acestei cunoașteri la modul lor de viață. Then their false ego flares up. Atunci falsul lor ego izbucnește. And so from the tamo-gun they try to speak some philosophy. Și apoi din tama-guna încearcă să vorbească ceva filozofic. But it's absurd. Dar e absurd. You see? So that's the best someone can do, is just reach in the mode of ignorance and come up with some absurd nonsense. But someone who's intelligent, you know, whose intelligence has been enlivened by hearing this, will very quickly come to the conclusion there is no argument against Bhagavad Gita. Dar bineînțeles că astea sunt numai argumente prostești. Cel care e cu adevărat inteligent, el imediat își dă seama că nu sunt argumente împotriva Bhagavad Gitei. So then the intelligence accepts. Și inteligența acceptă. You see? And then we know in the intellect, yes, I should do this, I should take to the process of bhakti yoga, and I should not do this, I should not continue on in the life of sense gratification. Și imediat inteligența acceptă. Da, trebuie să accept, trebuie să urmez instrucțiunile Bhagavad Gita și trebuie să evit viața păcătoasă. So then what is the trouble? Dar care e problema atunci? If the intelligence accepts, dacă inteligența acceptă, then why do we still have problems in spiritual life? de ce totuși avem probleme în viața spirituală? And we have to look at our good friend, or maybe our worst enemy. Trebuie să ne uităm la bunul nostru prieten sau cel puțin la sau poate la cel mai mare dușman al nostru, Goes by the name of the mind. care se cunoaște sub numele de minte. Yes. So the mind is the seat of our emotional life and our tastes. Mintea este lăcașul emoțiilor noastre și gusturilor. And the mind, of course, is closer to the senses Și mintea este, bineînțeles, foarte apropiată simțurilor, than the intellect. mai apropiată decât intelectul. You see? So it's something like you can compare the senses to children. Poți să compari simțurile cu copiii, You can compare the mind to the mother, poți să compari mintea cu mama and the intellect to the father. și intelectul cu tatăl. So the father is more remote from the children. Tatăl este mai depărtat de copii. The mother is more involved with them. Mama e mai implicată cu ei. And the mother is also generally more emotional. Și mama e mai emoțional implicată, mai emotivă. So the father, from his more remote and detached position, Tatăl, dintr-o poziție mai depărtată și detașată, is, at least traditionally, cel puțin tradițional, used to be anyway, așa era obiceiul cel puțin, and the father was supposed to
lay down the guidelines, you know, what is to be done, what is not to be done in the Tatăl house. trebuia să stabilească ce trebuie făcut și ce nu trebuie făcut, să ghidoneze viața familiei. Mhm. So, but if the father is not, if he's not a strong person himself, Dar dacă tatăl nu e o persoană puternică, if he's wavering, dacă el este instabil, has his own problems, are propriile lui probleme, then the other members of the family lose respect for him. atunci ceilalți membri ai familiei își pierd respectul pentru el. You see? And then there's chaos. Și atunci e un haos. So this is just an example to help us understand the relationship between mind and intellect and mind and senses. Dar acesta e un exemplu care doar ne ajută să înțelegem relația dintre minte, intelect și simțuri. So as I said, the mind is the place where taste is experienced. Și așa cum am spus, mintea este locul în care gusturile noastre sunt experimentate. Not just the taste of the tongue, I mean, Nu doar gustul limbii la care mă refer, but the taste of what we like and what we don't like gusturile, a ceea ce ne place, ce nu ne place, in the field of all the senses. în câmpul tuturor simțurilor. And so the mind then has, over so many years, become conditioned by a certain flavor, a certain taste. Și mintea, datorită acestor mulți ani, devine condiționată de o anumită savoare, de un anumit gust. And this is our problem because, as I said, I was speaking of this mlechede, tamogun and rajogun. Și vorbesc de această mleceade și această cultură degradată a Occidentului în care gusturile principale sunt dictate de tamogun și rajogun. So, therefore the mind is untamed. Și prin urmare, mintea e sălbatică, neîmblânzită. It has this very unfortunate background. Are, din cauza acestui mediu nefericit, Very unfortunate habits, din cauza acestor obiceiuri very unfortunate tendencies, nefericite, tendințe, inclinații nefericite, which are very strong. care sunt foarte, foarte puternice. So there's the intellect now impressed with the knowledge of Bhagavad Gita, Și acum intelectul, impresionat de cunoașterea Bhagavad Gitei, and then if the intellect in its quiet, passive way tells the mind, oh, we should do this, we should follow Bhagavad Gita. dacă intelectul nu mai spune minții într-un mod tăcut și pasiv, noi trebuie să urmăm Bhagavad Gita, trebuie să facem asta. Well, mind, if it is a little obedient, will say, okay, let's try. Mintea, dacă e un pic ascultătoare, va spune, bine, sigur, hai să încercăm. But then the mind will begin to miss its old favorite flavor. Dar apoi mintea îi va începe să-i lipsească gusturile vechi, plăcute. Oh, where's the tamogun here? Unde-i tamogun aici? Where's the rajogun? Unde-i rajogun? There's only sattva guna here. E numai sattva guna. So that's okay for a short time. E foarte în regulă pentru un timp scurt. But I'm so habituated to rajogun, tamogun, especially tamogun. Dar eu am fost obișnuită cu rajogun, tamogun, în special cu tamogun. So the mind keeps pulling in that direction. Și mintea începe să tragă în direcția aia. And of course that means the mind is following the senses, which are even more crazy. Bineînțeles că mintea urmează simțuri care sunt și mai nebune. You see? So then we have an inner conflict. Și apoi avem un conflict interior. This is a very interesting and also very dangerous psychological situation. E o situație psihologică interesantă, dar în același timp periculoasă. That the intellect has become impressed, convinced of this knowledge, Și anume, pe de o parte, intelectul devine impresionat, convins de această cunoaștere, but the mind and the senses have not given up the taste of sinfulness. dar mintea și simțurile n-au renunțat la acest gust al păcatului.
So then, maybe you've heard of that. Dr. Jekyll and Mr. Hyde. Poate ați auzit de Dr. Jekyll și domnul Hyde. So, one is being pulled in two directions. Fiecare trage în altă direcție. Like, as if there's a split personality. Ca și când ar fi o personalitate despicată, And dublă. in Western psychiatry, this is sometimes called schizophrenia. În psihologia apuseană acest sindrom se numește schizofrenie. So it's considered a very severe mental disease. Este o boală mentală severă. And indeed, if we are unable to bring the mind and the senses into agreement with the intelligence, with the buddhi, Și dacă nu reușim să aducem mintea și simțurile în acord cu inteligența, cu buddhi, so that we can enact this transcendental law, ca să putem să acționăm conform cu cunoașterea transcendentală, to go from just knowing to acting, să acționăm de la a ști, să trecem de la a ști la a acționa, then we will become very distressed. vom ajunge foarte, foarte îndurerați, afectați. You see? The intelligence will become plagued with guilt. Inteligența va deveni rănită de vinovăție. And what's wrong with me? I mean, I know what I should do and what I should not do, Ce-i rău cu mine? Știu ce trebuie să fac, ce nu trebuie să fac. but I cannot enact this. Dar nu pot să acționez în sensul ăsta. So, then one becomes very unhappy. Și o persoană va deveni foarte nefericită. And you can see how Maya is, in this way, trying to pull us back into her complete control. Și vedem în felul ăsta cum Maya încearcă să ne tragă în deplinul ei control. Because then she's whispering in our ear just the same thing you will hear from those Brahmins in Jagannath Puri. Pentru că auzi din partea ei aceleași lucruri pe care le auzeai de la brahmanii din Jagannath Puri. That you are too sinful. Tu ești prea păcătos. There's no chance for you. N-ai nicio șansă. You're fallen. Ești căzut. It's hopeless. Este fără speranță. So give up. Așa că renunță. You see, at least you should be happy. Cel puțin să fii fericit. You see. So ignorance is bliss. Ignoranța e fericire. You see. So then the intellect, and sometimes it happens, because this intellect that's in line with the scriptures, this type of buddhi is called, in Sanskrit language, viveka buddhi. Viveka means discrimination. Cel puțin intelectul se află în starea asta de viveka buddhi, adică de discriminare. To see what is right and what is wrong. Și poate să vadă ce e bine și ce nu e bine. Yam, niyam, Yam, niyam, pavriti, nivriti, these are terms. That means the do's and don'ts. pavriti, nivriti. Adică ceea ce te-ai făcut și ceea ce nu te-ai făcut. So viveka. In the intellect we see this. Cu intelectul noi putem vedea asta. But when the mind does not surrender, Dar când mintea nu e predată, when the mind retains its taste for rajagun, tamagun, când mintea își reține gustul pentru rajogun și tamogun, and then in this way the senses are still roaming freely, și în felul ăsta simțurile, ele merg, vagabondează singure, then yes, we become ridden with guilt and distress, atunci suntem afectați de vinovăție și suferință. and then the intellect may do a flip Și atunci intelectul poate să facă un salt and go from viveka buddhi to papa buddhi. și trece de la viveka buddhi la papa buddhi. Papa buddhi means that, all right, I've learned this Bhagavad Gita, Papa buddhi spune, în regulă am învățat această Bhagavad Gita, I know what this book teaches, știu ce ne învață această carte, I know what is right and wrong. știu ce e bine și ce nu e bine, You see, the buddhi is still there, inteligența e ca acolo, but dar I don't care.
dar nu-mi pasă. This is Papa Buddhi. Asta e Papa Buddhi. I learned it, but I don't care. Am învățat, dar nu mai îmi pasă. Because I can't do this. Pentru că nu pot să fac. So, therefore, I have to do something in this life. Mai trebuie să fac ceva în viață. And my mind and senses, they want sense gratification. Mintea, simțurile mele vor gratificare de simțuri. So then I will help them to gratify their senses Așa că am să le ajut să se gratifice in the best way I can think of. e cel mai bun lucru la care mă pot gândi. So then this is a Papa Buddhi, sinful intelligence. Asta înseamnă Papa Buddhi. Inteligența păcătoasă. See? So this is very bad. Este foarte rău. This is how one becomes a demon. În felul ăsta o persoană ajunge un demon. You find Ravana, the great demon, he knew all the Vedas. Ravana, marele demon, el știa toată Veda. He was a Brahmin. Era un brahman. Hiranyakashipu, he knew all the Vedas. Hiranyakashipu știa toate Vedele. But they were the biggest demons in the history of the world. Dar erau cei mai mari demoni din istoria lumii. Having this knowledge, but by sinful intelligence, deciding, anyway, I will still do what I want to do. Și deși aveau această cunoaștere, ei totuși considerau că voi face ceea ce vreau să fac. And even engaging the Vedic knowledge in the service of their sense gratification. Și chiar angajau cunoașterea vedică în serviciul gratificării simțurilor lor. This is the demoniac Vedic culture. Asta este cultura vedică demonică. See, there's Vedic culture among the Devas and Vedic culture among the Asuras. Există cultura vedică printre Deva și există cultura vedică printre Asura. So in the Daivi Varnashram, Daivi Vedic culture, Există Daivi Varnashram, este cultura vedică divină. then one is striving to satisfy the Mahapurush, Purushottama, Krishna. Prin care o persoană se străduiește să satisfacă pe Mahapurușottama, pe Krishna. He is the enjoyer. El e cel care se bucură. So all the yagyas, all the rituals, the duties, the dharma, it's all meant for him. Ritualurile, toată dharma, toate sacrificiile sunt menite lui. And among the asuras, Și printre Asura, then all the Vedic practices are engaged in satisfaction of the senses. toată practica vedică e angajată pentru satisfacția simțurilor. This is Papa Buddhi. Asta înseamnă Papa Buddhi. So then what to do? Ce-i de făcut? We look at our mind Uităm în mintea noastră and we see it is not in the mode of goodness. și vedem că nu e în modul bunătății. It is very difficult to bring under control. E foarte greu să o aduci sub control. So what do we do? Ce putem face? So we have to know the actual nature of the mind. Trebuie să cunoaștem adevărata natură a minții. In the 6th chapter of the Gita, Krishna says, Jitatmana prashantasya paramatma samanita. That if you can conquer this mind, Krishna spune în capitolul 6 că dacă poți să-ți cucerești această minte, then you will achieve paramatma, super soul. atunci vei dobândi paramatma, supra-sufletul. Just by controlling the mind, the super soul is already reached. Controlând mintea, supra-sufletul este dintr-o dată dobândit. So this brings us to the original nature of the mind. Și aceasta ne va duce la adevărata natura minții. Yes, now the mind is so dirty, polluted, Acum mintea noastră e atât de poluată, murdară, but it has an original nature, dar are o natură originală, which is sattvic, the mode of care goodness. este satvică, în modul bunătății. Actually, the mind is manifested from the Aniruddha Purusha. De fapt, mintea este manifestată din Aniruddha Purusha. See, when the Lord expands in they're called Purusha avatars or Vishnu avatars. Domnul expandează aceste Purusha avatar, Vishnu avatar, For creation. Pentru creație. So, first is Vasudev Narayan. Mai întâi Vasudev, Narayan, And then he expands
as Sankarshana. Apoi este Shankarshana, This is Mahavishnu. e Mahavishnu. And it's here that creation begins. Și aici începe creația. So from Mahavishnu or Sankarshan come all the universes. Și din Shankarshana încep să apară toate universul. And then the Lord enters into each universe. Și apoi Domnul intră în fiecare univers. This is Garbhodaksha Vishnu, Asta e Garbhodakasha Vishnu, who is named Pradyumna. care e numit Pradyumna. And then within the universe, Brahma appears from Garbhodaksha Vishnu's navel. Și apoi din umbilicul lui Garbhodakasha Vishnu apare Brahma. And Brahma brings forth all the living entities. Și Brahma dă manifestare tuturor entităților vii. And the Lord expands into their hearts Și Domnul expandează în inimile lor, as the Paramatma. ca și Paramatma. And he is known as Aniruddha. Și el e numit Aniruddha. So the mind is the energy of Aniruddha. Și mintea e energia lui Aniruddha. And the mind therefore is originally pure. Și mintea e la origine pură, Originally good. e bună. So it is we, due to our misuse of independence, who have covered the mind with dirt. Și noi, datorită utilizării greșite a independenței care avem, am acoperit mintea cu murdărie. You know, in Shikshashtakam, Cheto Darpana Marjana. The mind should be cleansed. În Shikshashtaka se spune, mintea trebuie curățată. Then it's like a bright shining mirror. Și atunci va străluci ca o oglindă curată. And in that mirror one can see the real self, the soul. Și această oglindă cineva va putea vedea adevăratul său sine, suflet. Now, when we look at our mind to see what are we, Acum când ne uităm în minte, putem vedea cine suntem noi. all that's reflected back is this gross material body. Tot ce se reflectează înapoi este acest corp material grosier. But when the mind becomes pure, what is reflected back is the soul. Dar când mintea devine pură, ceea ce se reflectă înapoi este sufletul. And if the soul is visible, then right next to it, the super soul is visible. Și atunci dacă sufletul e vizibil, ceea ce stă alături de el este supra-sufletul vizibil. Therefore, jitatmana prashantasya paramatma samamita. Just conquer this mind and you will achieve the super soul. Doar cucerește această minte și atunci vei putea să vezi supra-sufletul. So the mind is to be conquered by purification. Mintea va fi astfel purificată, va fi cucerită prin purificare. So as I indicated before, the mind is very involved with the senses, just like mother is involved with the Așa children. cum am spus, mintea este implicată cu simțul, așa cum mama este implicată cu copiii. So then, the senses, all of them, must be engaged in pure objects. Simțurile, ele toate trebuie implicate cu obiectele pure. And this begins like this verse, Atakshi Krishna Navani Navavya Grahinandriya Sevan Mukhe Jivada. It begins with the tongue. Și așa se începe cu limba. So the tongue speaks and the tongue tastes. Limba vorbește, limba gustă. So begin here. We must engage the tongue in chanting. Așa că cu asta începem. Angajăm limba în cântare. The holy name of Krishna. În numele Sfânt al lui Krishna. And we must engage the tongue in tasting Krishna Prasad. Apoi angajăm limba în a gusta prasadam lui Krishna. So this will then establish the powerful process of purification which will expand to all the senses. Prin asta începe puternicul proces de purificare care se va extinde la toate simțurile. And so if we want to become we want to enter this boat of transcendental knowledge, Și dacă vrem să intrăm în această embarcațiune a cunoașterii transcendentale, then we have to become very careful about surrounding the mind on all sides with pure sense information. trebuie să fim foarte atenți în a înconjura mintea cu informație pură a simțurilor. Pure taste from the tongue, pure
sound vibration. Un gust pur al limbii, o pură vibrație sonoră, Being vibrated on the tongue and heard by the ears. ceea ce este vibrată de limbă și ce se aude vibrația în urechi. Pure sight for the eyes. O vedere pură a ochilor. This is why we have an altar De ce avem un altar aici, on which we display the form of the Lord. care manifestă forma Domnului, afișează forma Domnului. Yes. So, for every sense, there is a pure object provided by the process of bhakti yoga. Pentru fiecare simț există un obiect pur care poate fi furnizat de procesul bhakti yoga. And sadhana bhakti means to engage the senses in these objects in a regulated way. Și sadhana bhakti înseamnă a angaja simțurile asupra acestor obiecte într-un mod regularizat. Just like if one is ill, Așa precum cineva dacă e bolnav, then one receives a program of treatment from a doctor. atunci primește un program de tratament medical de la un doctor. So this is regulation, sadhana. Asta înseamnă niște reguli, sadhana. The doctor will give medicine and say this must be taken 3 times a day, Doctorul dă niște medicamente să trebuie luate de 3 ori pe zi, morning, noon and night. dimineața la prânz și seara. The doctor will tell you don't eat certain foods, Doctorul spune nu mânca anumite alimente, but on the other side you should eat certain other foods. pe de altă parte să mănânci alte alimente. The doctor will tell you there are exercises you should do, Doctorul spune sunt anumite exerciții care trebuie făcute, but then there are other activities you should not do. alte activități care nu trebuie să le faci. So in this way, one receives a complete remedial program. Și primești un program complet pentru terapie. So, the only question that's left is, do we want to be cured? Singura întrebare care rămâne de pus este dacă dorim să fim vindecați. You see? So, this requires some seriousness about life. Și asta reclamă o anumită seriozitate despre viață. You see? If we are at least serious enough about life to perceive that we are suffering, Dacă suntem suficient de serioși despre viață ca să percepem că suferim, and that should be within the capacity of any human being, și asta trebuie să fie în capacitatea oricărei ființe umane. because in human life we are struggling very desperately with suffering. Pentru că în viața umană ne luptăm disperat cu suferință. The human being is able to perceive much more suffering than animals can. Ființe umane sunt capabili să perceapă mult mai multă suferință decât animalele. The animals are dull. The animals, of course, are living in an incredibly miserable state. Bineînțeles, animalele trăiesc într-o mizerie mult mai mare. You see? But they're so dulled by ignorance, most of it they don't notice. Dar sunt atât de acoperite de ignoranță că nici nu-și dau seama. See? Can you imagine walking around, your body covered with these, they're called ticks, you know, these bugs that suck your blood and they get big and fat and purple. Ticks and then lice, and then the lice are the little ones, the little white insects. And they're always biting and making itches. Vă puteți imagina să ai corpul acoperit de păduc și de insecte care lasă larve și care îți creează mâncărime și îți intră în piele. Can you imagine walking around all day covered with such kind of bugs? Imaginezi să mergi toată ziua acoperit cu tot felul de păduc de genul ăsta. You see, for a human being it's intolerable. Pentru un ființă umană e intolerabil. You see, but for an animal, oh, Dar animalul they don't notice. Once in a while you see dogs. ei nu dau seama, odată din când în când vezi pe câine care se scarpe. But you see, they go on with their life. Ei continuă așa viața. So the human being is much more sensitive. Ființa umană e mult mai sensibilă. So we are much more aware that life is full of suffering. Și suntem mult mai conștienți că viața e plină de suferință. And we are struggling to solve it.
Și ne străduim, ne luptăm să o rezolvăm. So then the question is, do you really want to solve it? Dar problema adevărată este, cu adevărat vrem noi să soluționăm? Or do you just want to struggle up to death? Și dorim să ne luptăm până la moarte? And then have to take birth again. Și apoi să luăm naștere din nou? But these miseries can be solved. Dar aceste mizerii pot fi rezolvate. How? Cum? By realizing, again, by seeing oneself as spirit soul. Văzându-ne pe noi ca suflet spiritual. Within the clean, shining mirror of the heart. În a mirror of the mind. Inima curată, strălucitoare a minții. So, then if one is serious, then one will put into practice this cleansing process. Dacă o persoană va fi cu adevărat serioasă, ea va pune în practică acest proces. So, we must remember, we must keep this always enshrined in our memory, that the actual nature of this mind is to be good. Trebuie să ținem minte, să păstrăm asta în mintea, în memoria noastră, că mintea, de data ei natură, este de a fi bună. The mind is created out of the sattva guna. Mintea este creată din sattva guna. So, the mind is looking for happiness. Și mintea caută fericire. The actual happiness, the actual state in which the mind will be satisfied is in the mode of pure goodness. Și adevărata stare în care mintea va fi satisfăcută este în modul bunătății. But we have to show this to the mind. Dar trebuie să-i arătăm asta minții. Because the mind, you see, its nature is to be very restless. Pentru că natura ei să fie foarte instabilă. Chanchala. Chanchala means restless. Chanchala înseamnă instabilă. So this is, Krishna tells, Arjuna says to Krishna, I find the mind to be most restless, chanchala. Arjuna îi spune lui Krishna, am găsit mintea ca fiind foarte instabilă, chanchala. So, therefore, yes, we have to go to work to set up a field of goodness around the mind. Și pe urmă trebuie să muncim ca să stabilim un câmp de bunătate în care să înconjoare mintea. By this process of bhakti yoga. Prin acest proces de bhakti yoga. And then the mind will realize its own happiness. Și apoi mintea va realiza propria ei fericire. And then when that happens, then the mind will become very intimate with the intelligence, with this viveka. Și când se va întâmpla treaba asta, mintea va deveni foarte legată de inteligență, viveka, de viveka. Because the function of the mind is to accept and reject. Pentru că funcția minții de a accepta sau de a respinge. You see, to tell the senses, take this and reject that. De a spune simțurile, accept asta și respinge asta. And the function of the intelligence is to provide the higher information as to what is acceptable and what should be rejected. Iar funcția inteligenței este de a furniza informații superioare. De ce trebuie respins și de ce trebuie acceptat. You see, there's two things, shreyas and preyas. Short-term goal and long-term goal. Sunt preia și shreyas, adică țelul pe termen scurt și țelul pe termen lung. So, our mind has become conditioned by this short-term happiness. Mintea noastră devine condiționată de această fericire pe termen scurt. This is the problem. Asta e problema. The senses bring something that feels good to the mind. Okay, accept that. Simțurile aduc ceva care mintea le acceptă ca fiind bun și spune, da, sigur, accept acest lucru. But when the intelligence develops this viveka, discrimination, then it sees what is the long-term good. Dar inteligența, viveka, discriminarea, își dă seama ceea ce e bine pentru mine pe termen lung. So, mind and intelligence have to become very close, very intimate. Mintea și inteligența trebuie să devină foarte intime, legate. In complete agreement. Într-o completă armonie. Then the mind will accept and reject on the basis of this long-term
knowledge. Și atunci mintea va accepta și va respinge pe baza acestor principii a țelurilor pe termen lung, cunoașterii pe termen lung. The ultimate good. Țelul, adică bunul fundamental, binele fundamental. And what is the ultimate good? Și care e binele fundamental? That is Krishna. Acesta este Krishna. So, this is a training process. Acesta este un proces de educație. So we need to take this seriously. Și trebuie luat, adoptat cu seriozitate. When Krishna says Sarvam Jnana Plavanayana, to come aboard the boat of transcendental knowledge, Krishna spune să ajungi să te îmbarci în această barcă a cunoașterii transcendentale. you see, this is not some magical formula. Nu e o formulă magică. You know, that Shazam, now you have knowledge. Sesam, acum ai cunoaștere. There's some so-called gurus who give initiation in that way. Sunt unii guru care dau inițiare în felul ăsta. I remember back in the early 70s there was one. His name was Guru Maharaj Ji. În anii 40, în anii 70 era unul numit Guru Maharaj Ji. And he was supposed to be a 16-year-old perfect master. 16? 16, yeah, that's what they said. Îi spuneau că ar fi un maestru de 16 ani. Later on it was discovered he was actually 35 years old. Și mai târziu s-a descoperit că avea 35 de ani. But they said 16 because they're always hinting that he's Krishna. Spunea că are 16 ani, pentru totdeauna el vrea să arate că e Krishna. So anyway, he had an initiation process called giving the knowledge. Și avea un proces de inițiere care se numea darea cunoașterii. So if you wanted this knowledge, then there was a little training. Dacă vreți această cunoaștere, trebuie făcut o mică educație. You had to learn how to more or less swallow your tongue. Your tongue had to go down the throat. Și trebuie cumva să îți înghiți limba. And then you had to learn how to roll your eyes up in your head. Și apoi trebuie să-ți răsucești ochii în cap. And then the initiator, he had these initiators, they were known as Mahatmas. Și atunci inițiatorii, care se numeau Mahatma, And then he would press your eyeballs îți presează ochii and he would say, do you see light? și îți întreabă, vezi lumină? Well, you can do it right now. If you press your eyeballs, you will see light. Puteți așa, dacă îți apeși ochii, o să vezi lumină. And so then they say, yes, I see light. And then the tongue is down the throat. Și limba era înghițită, spuneai, da, văd lumină. Do you taste the nectar? Guști nectarul. So then I suppose they're tasting their own saliva. Probabil că își gustau propria salivă And by suggestion, și prin sugestie they were convinced that this is nectar. erau convinși că acesta e nectarul. So when they could see the